Bine ați revenit la Miracolele Hranei Păcii. Și astăzi vom vedea acest miracol ciuperca sau fungii. Fungii sunt microorganisme folosite atât ca alimente, datorită gustului, texturii și varietății, cât și ca mijloace terapeutice. În funcție de sortiment, conțin 90% apă, proteine de înaltă calitate, substanțe fitochimice active cu rol protectiv al tractului digestiv, al sistemului nervos și cardiovascular. Sunt recomandate diabeticilor, precum și în boli inflamatorii autoimune. Fungii sunt bogați în minerale, fosfor, cupru, seleniu, fier, zinc, potasiu. Bogați în vitamine A, B, D, vitamina D, îndeoseb la cele crescute la lumină, la soare. E, unele dintre ele pot fi consumate proaspete, în stare crudă, altele uscate, sub formă de pulberi, conservate, congelate sau marinate. Se pot prepara sub formă de supe, sosuri, tartinabile, paneuri și introduse în toate preparatele. Prin preparare termică a anumitor fungi, substanțele procancerigene sunt distruse, exemplu ciupercile champignon. Reîncălzirea fungilor nu este recomandată, deoarece se distrug substanțele fitochimice și calitatea proteinelor. Sortimente de fungi comestibile, champignon, pleurotus, hribi, piciorul căprioarei, buretele de plop, salcie, gălbiorii, bureții de rouă, trufe, ghebe, mai puțin cunoscute ciupercile shiitake, kaga, canoderma, famaleului, maitake, reishi, folosite în scop medical în Asia. Datorită unei game foarte largi de ciuperci toxice, este recomandată culegerea ciupercilor din natură doar de persoane instruite în cunoașterea lor, deoarece sunt foarte asemănătoare celor comestibile.